Partidul Social Democrat are un număr de 49 de primari la nivel de județ din cei 114. Are un număr important de consilieri județeni, suntem 14 colegi în Consiliul Județean Suceava. Partidul Național Liberal vine și el cu o zestre destul de importantă, sunt circa 11 primari ai PNL-ului, un număr de 4 consilieri județeni, ceea ce înseamnă că adunarea matematică a acestui număr va însemna și înseamnă de fapt că la Suceava, împreună cu PNL-ul, Partidul Social Democrat deține majoritatea, aproape majoritatea localităților care sunt la nivel de județ. Eu îmi doresc la Suceava ca cea mai bună variantă pe care o dorește electoratul să fie în fruntea acestei alianțe pentru a candida la Consiliul Județean. Deocamdată, așa cum stau lucrurile și ca pondere politică și ca resurse umane în partide, Partidul Social Democrat are într-adevăr o pondere importantă.